Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Să vă grăbiți să intrați pentru că au venit nou brawler și vă dă gratis. Dar nu gratis, vă dă așa simplu să luați și nu știu ce vorbesc, dar mă rog. Ok, astăzi o să facem niște puncte pentru că vreau să ajung aici sau aici, că vreau să iau noul brawler, azi nu o să luăm pentru că abia l-am pus și am făcut niște puncte, dacă vedeți, au venit noul pet cu kit, cu noul brawler pe kit, sunt până la, ajuns până la 10, eu îmi doresc să ajung la Legendary aici. Că mai știți că am făcut un episod pe canal care e cu... Când am ajuns acolo și știți ce brawler mi-a picat? Ăsta. Și vă întrebați de ce am schimb pe el. Nu l-am cumpărat, mi-a picat la un stajă mitic legendar și l-am luat. Foarte tare. Și hai să facem niște puncte sau trofee, cred că se numesc la trofei. Și ghișe, am făcut o 10 bună pe M. Ok, o să jucăm cu... Cred că ar fi bine cu Edgar. Nu știu dacă Edgar mâine e pe fotbal, dar o să aflăm. Ok. Îmi place mult Edgar. Mă bat. M-a omorât alt Edgar, care e în echipa roșie, deci când de... Ok, nu contează ce zic. Oh, nu, sigur o să-mi dea gol. Am zis că o să-mi dea gol. Chiar știam că o să-mi dea gol. Pentru că... mă bat cu Edgar. Ce mă bat cu Edgar? Bravo! YOLO! Woo! So awesome. Oh, nu, sigur o să dea gol sau? Nu vă dea gol. Ba da? Ba da, o să dea gol? Nu, sau? Ba da? Cred că ba da. Da, o să dea gol. Foarte păcat. Aoleu. Edgar, cred că nu-i bun pe mapa asta. This is so lame. Dar pe cine l-avem? De unde am rollerul ăsta? Mi-a picat mitic la un star rob și mi-a picat. Destul de fain rollerul. Cred că o să joc cu Search. Haide să Search. Mie-mi place Search. Chiar îmi place Search. Ultimul meci. Și să vedem. Oh my god. Îl are pe noul brawler. Adică... Oh my god. Search protector. Cred că trebuia să-mi iau el. Nu știu ce. Pentru că... Search. O da gol. Bro. O făsară. Doar în
cred că e Elita, cred că ne-a dat numai. Gol! Bravo! Gol sau... Somebody call for surge. Ăla cu ochii noștri. Dar măcar nu știu pe cel. Somebody call for surge. Nu puteam să-i urmăr. Cred că nu trebuie să dau ultima așa. Take it easy, bro. Oh, nu, cred că o fădea gol. Uitați! Oh my god, ce arătatură! Cam cu acest episod, vă mulțumim pentru atenția acordată, pa!